deosebit, Dormeo a colaborat cu cineva care știe cum poți obține mereu primul loc și ce se ascunde în spatele unei asemenea performanțe. Dormeo și Nadia Comăneci vă prezintă salteaua Dormeo Gold, o saltea de nota 10. Bine ați venit, dragii noștri! Când spunem Dormeo Gold, spunem Nadia Comăneci, campioană olimpică, mondială și europeană, prima gimnastă din istorie care a obținut 10-le perfect. Și cine altcineva ne-ar putea oferi mai multe detalii despre noua linie de saltele Dormeo decât promotorul acesteia. Bine ai venit, Nadia! Ce anume te-a determinat să colaborezi cu Dormeo? Am avut o colaborare cu Dormeo de 2 ani de zile și ne-am gândit la acest an aniversar să lansăm o saltea nouă. O saltea nouă Dormeo Gold, care să reprezinte 10-le de la Montreal, succesul de la Montreal, aurul olimpic și în acest fel să oferim tuturor o saltea de nota 10. Salteaua Dormeo Gold are un design inovator și o înălțime totală de 20 de centimetri. Este făcută din spumă ecosel cu structură celulară specială și perforații verticale care asigură un flux de aer continuu. De asemenea, Dormeo Gold este prevăzut